Glasul inimii. Nu mai încerca cu îndârjire să cauți vinovați în jurul tău, căci stă în a ta putere și gândire să-ți schimbi destinul dacă ți este rău. Iar trecutul nu ți este inamic, probleme, slăbiciuni, greșeli făcute te pedepsesc doar de nu înveți nimic, iar dacă ai învățat, or să te ajute. Un cer senin și zâmbetul pe buze stă în a ta putere să le ai. Găsește dar soluții și nu scuze, fii creator al propriului tău rai. Și nu te mai certa mereu cu tine, iubește-te mai mult și te înțelege. Vorbește-ți blând, cu încredere de sine și laurii izbânzii vei culege. Și nu mai suferi ca un nebun când unii ies din viața ta deodată. Pricepe dară că tu ai alt drum, iar misiunea lor e încheiată. Și nu-ți mai asculta doar rațiunea, să fii alertă, ea mereu te face. Ascultă-ți sufletul, el e minunea care ți-aduce liniște și pace. Și nu fi unul dintre aceia care gândește doar la tot ce n-a făcut. Trăiește în prezent și ai răbdare. Ce-a fost, a fost. Trecutul e trecut. Și ieși din zona-ți caldă de confort. Dacă te lupți, nu înseamnă că ai pierdut. Succesul se câștigă prin efort. Și iară te ridică de ai căzut. Și tot ce merită făcut să faci cu drag, pricepere și stăruință. Doar astfel reușești să te dezbraci de țolul ignoranței, de neștiință. Și nu te mai opune la schimbare. Accept-o dacă vezi că e necesară, căci universul însuși e mișcare și viața fie urcă, ba coboară. Și încearcă să înțelegi a vieții taine, că tot ce astăzi faci, ce ai cuvântat, reflectă viitorul tău de mâine și vei culege doar ce ai semănat.